Vehiculele cu aer comprimat sau motor electric sau apă, dar în cazul ăsta cu aer comprimat, după cum vezi, nu este cablu, adică nu există electricitate prin cablu și nu este petrol sau benzină sau motorină. Cum funcționeau? Se răspuns simplu, două tipuri foarte faimoase în secolul XIX, bateria electrică, care era energie electrică, care au mult mai bune decât în ziua de astăzi, și un lucru foarte important care s-a centrat foarte mult, mai mult decât electricitatea, este compressed air sau aer comprimat. În secolul XIX era ceva normal. Asta și prin vapor, prin steam. Era un tip de vapor steam diferit față de cel care se vede în locomotivele tipice care au fost în secolul XX. Oricum, ceea ce privește compressed air, adică aerul comprimat, sunt anumite cărți și texte în limba engleză, foarte puține, care încă mai există disponibile publice. Și scrie clar că erau patente și vehicule în anii 1800, deci cu mult înainte ca să intre secolul 20 în putere, compressed air și funcționa cu aer comprimat și era un lucru normal, designul era acolo și patentele și așa mai departe și construcția acelor respective mașinării. Este și sistemul Mekarski, se numește, care folosea aceste vehicule stil tramvaiele cu aer comprimat, de aceea era foarte normal atunci să fie totul așa de simplu, de călătorit, de transportul public, și pe aceea din toată au dispărut toate. S-au băgat autobusele cu benzină și motorină care put. Deci noi, de fapt, am mers în jos, am, în loc să evoluăm în secolul 20, ăștia care conduc ne-au făcut ca să mergem înapoi. Din ce cauză? Pentru că aerul, apa și electricitatea sunt gratis. În special aerul, pentru că hai că apa și curentul electric încă le mai poți tu manipula ca să scoți bani de pe oameni, dar aerul, cum îl manipulezi? Eu sunt ferm convins că dacă s-ar putea manipula și aerul într-un fel sau altul, ar face tot posibilul ăștia ca să scoată și taxă pe aer ca să respiri. Dar nu, aerul n-a fost posibil să fie taxat și atunci au dispărut. Erau și locomotivele de aer, air locomotives, care, din nou, deci una este locomotiva pe vapor de apă și alta este locomotiva pe aer comprimat, n-au nimic în comun una cu alta. Și era designul și erau chiar și construcțiile și erau și mașini pneumatice, adică mașini pe aer comprimat. Sunt foarte puține articole încă care au mai rămas de la mașinile pe bază de aer. De ce? Pentru că numai nu interesează ca să se știe că de fapt noi acum în ziua de astăzi puteai să ai un Mercedes sau un BMW sau o Dacia sau un Lamborghini sau un Ferrari pe aer comprimat. Pentru că nu era interesant pentru o industrie. Airmobile, care era un lucru normal, se vorbea despre el, dar a fost foarte ridiculizat. Chiar s-au făcut și articole și a fost și firmă înainte de primul război mondial, Rotary Airbrake Company în Los Angeles, în California. S-a spus că este cea mai sigură mașină și este grozavă și este extraordinară și nu are nicio problemă de a fi operată. Și totuși a dispărut din producție. S-a ridiculizat, toți care au încercat să fie ingineri independenți au fost ridiculizați și au fost închiși din punct de vedere financiar. În cazul ăsta, Lee Barton Williams cu mașina lui în perioada interbelică, 62 de mile pe oră. O milă este 1,6 km, deci îți dai seama pe aer comprimat. Sau ăsta care a fost compressed air motor, Roy J. Mayers. Invenții, tot fel de invenții care până la urmă s-au spus că sunt fraudă și mai departe. Sau ăsta, mașini care mergeau pe bază de curent electric și aer prin perpetual drive, adică prin mișcare continuă, ceea ce științific se spune de astăzi că este imposibil să ai energie continuă. Normal, dacă ești limitat tehnologiei care este impusă, evident că este imposibil. New York Times, în ziar. New York Times este un ziar foarte respectabil, întotdeauna a fost. În secolul XIX, în Chicago, se vorbea de faptul că se vor introduce tricicluri pe aer comprimat, ca să se folosească în tot orașul Chicago. Și până la urmă s-a făcut nimic. Pentru că, normal, când nu interesează financiar, vezi, și aici nu erau cabluri, nu era nimic, era tot pe bază de aer comprimat. Lucruri simple, dacă dată ce le înțelegi, îți dai seama și încă mai sunt poze de arhivă și așa mai departe, dar ce este gratis nu merită financiar atunci. Și cam atât, ne vedem în următorul video.